Vă salut, dragilor! Astăzi e 1 octombrie. O vreme super frumoasă, cred că perfectă. 24 de grade, cer senin, soare, adie puțin vântul. Dom'le, super. Toată toamna asta așa a fost. Luna septembrie a fost extraordinară. Pentru cei care au privit-o și au putut să bucure de ea și au vrut să bucure de ea, chiar a fost o lună super. Cei care se gândesc la cataclisme, la probleme, la prețuri, la tot, s-ar putea că n-au observat-o. Și până la urmă toată, viața noastră este suma lucrurilor frumoase pe care le observăm și care ne bucură. Dacă ne bucurăm în fiecare zi un pic, avem o viață bucuroasă și fericită. Dacă în fiecare zi nu mai avem timp să vedem lucrurile mici care ne fac fericiți, adică vremea, iarba, liniștea, libertatea, pacea, acum avem război la ucraineni lângă. Dacă nu avem timp să vedem astea și ne uităm numai pe Antena 3 și numai la știri groaznice, și viața noastră o să fie groaznică, când putem să o facem bună și fericită. Și nu ne obligă nimeni să ne uităm la știri care ne panichează sau să ne orientăm gândirea spre lucruri negative. Așa că, dragilor, haideți să ne bucurăm, haideți să fim fericiți, să vedem lucrurile bune și pozitive din viața noastră. E un pic greu la început, dar după ce le observăm, o să le vedem numai pe astea. Deocamdată suntem setați de media și de tot ce se întâmplă în cotidianul nostru, să le vedem pe ale negative. Dar până la urmă noi alegem cum vrem să ne fie viața. Frumoasă sau panicoasă. V-am pupat, dragilor!